Stimați telespectatori, urmăriți știrile. Mă numesc Cristina Iovanovici. Comisia pentru punere în aplicare a procedurii de licitație pentru instalarea obiectivelor temporare la Vârșeț, pe baza hotărârii Consiliului Municipal al orașului Vârșeț, a dat anunț pentru locațiile pe care vor fi construite obiectivele temporare pe suprafețele publice din Vârșeț. Se anunță punerea în aplicare a licitației publice pentru distribuirea locațiilor pe suprafețele publice în orașul Vârșeț, destinate instalării obiectivelor temporare. În acest scop, prin planul de desfășurare a obiectivelor temporare, au fost prevăzute următoarele locații: în strada Gavrila Principa, fără număr, cu suprafață de până la 7 metri pătrați, și în strada Jarca Zrenjanina, în fața numărului casei 28, cu suprafață de până la 10 metri pătrați. Mai multe informații despre această publicitate pot fi găsite pe site-ul web al administrației orașului. SUBNUR sau Uniunea Luptătorilor din Lupta de Eliberare Națională a orașului Vârșeț, în colaborare cu filiala sa din Vârșeț și cu Comitetul Provincial al Voivodinei, a organizat o reuniune pe tema Poziția socioeconomică a luptătorilor și a veteranilor cu dizabilități în Republica Serbia, cu un accent deosebit pe municipiul Vârșeț. Reuniunea s-a desfășurat sub motoul Luptătorii și veteranii cu dizabilități și au rambursat drepturile sale în avans în lupta pentru eliberarea țării. Prelegerile pe această temă au fost ținute de dr. Predrag Ghealacea, dr. Alexander Kalasic, doctor în științe, apoi de profesor dr. Hristo Angelski și magistră Dușanca Lukić-Havelka, președinta Comisiei pentru protejarea luptătorilor și veteranilor cu dizabilități a Comitetului Republican al Organizației SUBNOR din Serbia. La această reuniune, directorul Spitalului General, al Căminului Sanitar, al Centrului Gerontologic și al Centrului pentru Muncă Socială de la Vârșeț, reprezentanții Primăriei Vârșeț, precum și directorii Centrelor de Sănătate din Cuvin, Biserica Albă și Plandiște, și-au prezentat experiențele cu privire la tratamentul social și medical al luptătorilor și al veteranilor cu dizabilități. La bună desfășurare a reuniunii au contribuit și președintele SUBNOR-ului Provinciei Autonome Voivodina, Svetomir Atanacković, secretara SUBNOR-ului Provinciei Autonome Voivodina, Mirena Mihailović, președinții SUBNOR-ului Panceva, Plandiște, Biserica Albă și Covin, precum și veteranii din lupta de eliberare națională. La reuniune au participat și veteranii ai războiului de eliberare din 1941-1945, luptătorii din războiul din anii 1991 și 1992 și cei din apărarea de agresiunea NATO din anul 1999, prezenți fiind și toți membrii organizației SUBNOR. Experiențe din propria practică a SUBNOR-ului municipiului Vârșeț a prezentat Dragoljub Georgević, președintele organizației SUBNOR Vârșeț. Elevii din clasele finale ale școlilor medii din Vârșeț au participat la evenimentul Parada de Absolvire, adică au dansat cadrilul pentru recordul mondial Guinness. Absolvenții tuturor celor patru școli medii din Vârșeț, și anume elevii de la Liceul Borislav Petru Brață, Școala Medie de Chimie și Medicină, Școala de Agricultură și Centrul Școlar Nicola Tesla, au dansat pe Piața Victoriei, în același timp ca și colegii lor din întreaga țară și din Europa. Scopul acestui eveniment este ca tinerii să se asocieze pentru ca să înregistreze recordul Guinness pentru dans sincronizat, dansând cadrilul pe muzica operetelui Strauss, Liliacul, promovând bucuria și socializarea. Sponsorul paradei de absolvire a fost municipiul Vârșeț. Pentru această ocazie a fost asigurat echipamentul necesar celor 450 de elevi participanți la paradă, și anume umbrele, tricouri și fluiere, precum și suport tehnic datorită angajamentului Centrului Millennium. Napravite tunel.
luni 23 mai de la ora 10 și până la ora 14 pe platoul din piața municipiului, Casa Voivodiniană de Sănătate organizează controle medicale gratuite. Invităm cetățenii să folosească această ocazie și să verifice starea de sănătate. Noaptea muzeelor va avea loc încă o dată în țara noastră pe data de 21 mai, când mai mult de 150 de instituții culturale din Serbia își vor deschide larg ușile. Într-o noapte, vizitatorii vor putea să meargă la muzee și instituții asemănătoare și să se bucure de conținuturi interesante și de expoziții în premieră. Noaptea muzeelor va avea loc sâmbătă 21 mai. Noaptea muzeelor din Serbia face parte dintr-un proiect mai mare la nivel european, la care participă mai mult de 30 de țări și aproape 3200 de muzee. Pentru a 13-a oară, într-o sâmbătă, întreaga țară nu va dormi. Data din acest an a fost stabilită în conformitate cu data stabilită de către Noaptea Europeană a Muzeelor, cu sediul la Paris. Spațiile urbane populare vor învia în timpul nopții, informând vizitatorii despre perlele patrimoniului cultural, dar și despre oamenii uitați și povestile nespuse care vor transforma Noaptea Muzeului în cea mai frumoasă amintire. Cetățenii Serbiei pot vizita în jur de 250 de evenimente diferite din întreaga țară și se vor asigura că numărul 13 este un număr întru totul sigur și că ediția 13-a Nopții Muzeului va fi cea mai bună ediție. Orașul nostru, ca și până acum, participă la acest eveniment. Cetățenii, dar și oaspeții Vârșețului, în Noaptea Muzeelor vor putea să viziteze Centrul Cultural, Punctul de Întâlnire, Biblioteca Municipală și Centrul Școlar Nikola Tesla de la ora 17 și până la ora 1 după miezul nopții. Echipele Unității Vodovo din cadrul întreprinderii 2 octombrie muncesc zilnic la întreținerea rețelei de apă din întregul municipiu. Ceva mai mult despre aceste activități ne-a spus Rade Miščević, șeful tehnic al Unității Vodovo. Activitățile pe care le desfășurăm sunt obișnuite pentru această parte a anului. Ca și întotdeauna se verifică starea actuală a contoarelor, iar cetățenii ne anunță în caz că există probleme privind starea contoarelor. Desigur, echipele noastre muncesc la aceasta. Intervenții mai mari nu au fost în săptămână lăsată în urmă. Echipele responsabile pentru sate și în continuare muncesc în localitatea Janovo. Școala mică Branko Radunković, Voința face minuni, organizează fotografiere gratuită pentru cel mai mare zâmbet 2016. Realizarea fotografiilor va fi organizată sâmbătă 4 iunie de la ora 17 pe piața Sfântului Teodor Vârșețean la Sfânta Cruce. Toți participanții vor primi cadouri și surprize care se pregătesc în timpul festivalului de bucurie pentru copii sub genericul Răspândim zâmbetul prin oraș, care în acest an va avea loc între 3 și 5 iunie. Pe lângă alegerea celui mai mare zâmbet din anul 2016, pentru cei mai tineri cetățeni sunt pregătite multe lucruri frumoase. Clubul Vârșețean de Atletism 1926, duminică 29 mai 2016, organizează a patra cursă consecutivă sub genericul Cursă pe scări 2016. Cursa pentru bărbați începe la ora 10:30, iar pentru femei 15 minute mai târziu, deasupra locului de parcare de sus al centrului Millennium, Omladinski Târg, la 50 de metri de la intersecția cu Sultane Țiuc. Participanții vor merge pe strada Omladinski Târg până la intersecția străzilor Omladinski Târg, Milana Tepicea, Lička, Topovski Put, Mate Mateicea, apoi pe strada Mate Mateicea până la începutul scărilor. De acolo vor urca până la Biserica Sfintei Cruci, unde se termină cursa. Lungimea cursei este de aproximativ 750 de metri, iar diferența de altitudine de aproximativ 107 de metri, cu un total de 40-30 de trepte. Prima parte a cursei se va desfășura pe o pantă fără trepte, circa 200 de metri de la loc de start până la capătul străzii Mate Mateicea. Itinerarul va continua pe treptele de lângă Vila Breg, 165 de trepte, apoi pe un urcuș mai abrupt, fără trepte, circa 50 de metri, iar în partea finală a traseului participanții vor parcurge un spațiu cu 265 65 de trepte până la Biserica Sfintei Cruci, unde la circa 20 de metri de ultima treaptă se găsește capătul pistei și punctul de sosire. Până la sfârșitul zilei ne așteaptă vreme cu cer parțial acoperit de nori și ploi temporale. Valorile termice vor fi cuprinse între 14 și 20 de grade Celsius. Vântul suflă din sectorul nord-estic cu viteză de până la 2 metri pe secundă. Pentru mâine, meteorologii prevăd vreme cu cer acoperit de nori și intervale mai lungi însorite.
Temperatura minimă în orele dimineții va fi de 16 grade, iar cea maximă în cursul zilei va ajunge până la 24 de grade Celsius. Vântul schimbător va sufla cu viteză de până la 3 metri pe secundă. Stimați telespectatori, ați urmărit știrile. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi!